Hai că revine tronul României anticipat. Hai, du-mă la playeri, că avem... Nu mai plece mașina. Nu mai pleci mașina. Haide. Haide. Haide, scoală cu... Eu trec cu spatele. Nu cred, pe bune? Uite. Ia stai, uite cum intră, uite. Uite pe ăla, uite pe ăla, hai după ăla. Da, după ăla. Frână aici, Dreapta. drifting. Drifting. Și mă duc. W. Tare pe munte, mă. Unde sunteți, domnul Gabriel? Bă, uite-te în sus. Fii atent că dacă pic în picioare, stă în România 2017. Am picat în picioare, stă în România 2017. Stai mă că vin și eu. Băi, Palpandel, unde ești? Unde sunteți? Sebastian. A, uite-te. Boom! Here comes the boom! Here comes the boom! Domnul, veniți așa ușor aici, că avem discutat ceva. Unde ești? Pe stradă. Vă văd. Stați un pic că vă văd și pe Unde sunteți? Uitați-mă. Hai mă, du-mă la playeri. Hai pe aici. A murit iară, coaie! Acum iară o să facem. Stai așa, să duc zentornul gen la vale, ca și cum... O să-mi dau gun mod. Păi dă-ți cu aia gun mod, că nu ne pușcă nimeni. Dar stai mă, Rare, stai acolo, vino încoa după mine, că eu am noclip și mă mut aici. Unde te uiți? Aici. Vezi că e la vale zentornul. Ha, mă, vino încoa. Unde ești? Unde ești cu aia? Stai acolo, cum ești. Păi unde ai murit tu sunt? Uite aici am murit eu, da? Așa. Tu Bă, coboară zentornul. Coboară la vale aici, am duc cu testății. Aha, cât de departe ai mai dus. A, mă, coboară. Bă, da, și eu prost, trebuia să iau zentornul. Că l-ascundeam. Și-ți merge noclipul? Da. Vino mă mai așa. Că nu se vede zentornul. Mă, am făcut tichet. Păi coaie, sunt la distanță! Hai că prind pe timing. Și râdem ca proști, gen. Acum eu, te aștept. Salut, bro. Salut. Poți să dești nivelul prietenul meu că i-am dat mare pumn și a picat. Coaie, în mijlocul gației. Da, credeam că ne vede cineva, gen. Păi căuta mașina, ne dați și nouă mașină, bro? Nu, pe maxim respawn. Hai că chemăm, chemăm un taxi. Hai, te pup. Boom! Here comes up! Ce amuzant. Vino cu a. Spawnezi iar Îți dau de zentornul. asta, îți dau ție de asta, hai, iau. Mersi frumos. Bă! Ești pregătit să apăs E? Vezi că o să apăs E, o să apăs E. Hai. Mergem cu ea, mă? Oh shit, bă, a murit eu. Bă. Nu, a fost o țeapă. Ai gun mod? N-are noroc asta, Mă, ești prost? Hai. Bă, stai pe loc, Stăpinescu. Stai așa. Hai. Stai așa. Hai, tu cu spatele cu fața, hai. Hai, tu cu spatele cu fața, hai. Bă. Nu mai merge mașina, dă-te. Mamă, uite, accident mortal. Chindu-mă. Stați că trebuie să vă ajut puțin, domnule. No. Asta se pică. Hai, tu cu fața, eu cu spatele, hai. Hai. Eu cu fața, tu cu spatele, da? Hai. Și... Bă, coaie. Hai din nou. Dar fără boost, cred că nu te fac. Hai că avem treabă cu aia în oraș, în Los Santos, păitorii. Păi cine mă vede cu asta? Dă-te-mă la o parte că am treabă. Vino în curul meu acum. Mamă. Bă, coaie, unde m-ai aruncat, bă, coaie? Stăpinescu? Stăpinescu. Bă! Hai în oraș că avem treabă, vino înapoi. Hai că stau la semafor eu. Ce zi frumoasă aici la semafor. Sper să nu intre nimeni în mine cu aia din spate. Ce zi frumoasă aici la semafor. Here comes stop, mamă. Dă-te, Gabi! Șterg mașinile neocupate în 20 de secunde.
Să stai în mașină. Coaie, dar vezi că cine mă vede... Bă, e urât cu aia în oraș, că mă văd ăia în mini. Oh. Că ne-am luat extrem... Vezi că mi s-a stricat mașina. Că și mie s-a stricat mașina. Până repartă mașina. Bă, bă! Iar am murit cu aia, m-am dat jos din Nu mașină. cred, nu cred. Cheamă în mină. Stai așa. Și facem iară. Aici, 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 aici. Să nu se vadă Nero Custom ăla după ce te online. Păi da, mă, prostule, da. Fă tichet, fă tichet, fă tichet. Fac eu? Da. Zic că m-am aruncat pe pod și mai... Păi în 100 de secunde pot să fac următorul tichet. Zic că fac eu. Și râdem, da, da? Hai. Nu, zic că am căzut pe pod. Îi zici tu că am căzut pe pod. Zice, Făceam bă, roleplay, ce poate. prost Făceam ești. roleplay, făceam Da, da. roleplay, gen, știi? Eu n-am voie să vorbesc. Bă, coaie, cât de salut. Poți să zici tu că vreau prietenul meu a sărit pe pod. Gen, 4K, bahoi sărit pe pod. Te pup, te pup. Mulțumesc. Hai, te-ai trecut de pizde. Cui era gagica sa? Cui era gagica sa, cui? Te-ai trecut de pizde. Hai că avem treabă, bă, Rade. Hai, spawnează un rocket voltic, te rog eu. Oh! Vin și eu cu domnul tale? Mamă, ce turbonitru are, uite. Nu se mai pun mânele cu aia. Bă, poliția, poliția română! Uite, poliția, hai să mergem metele de lângă ei. Dă-i bă Stai că am tare. viteza prea tare, am viteza Nu, prea tare, maxim nu, vreau să am dai. luat-o. Nu. Așa o ținem, hai. Bă, vezi că l-ai atins barat pe spate. Bă, unde ești coaie? Bă, frate, am făcut tichetul de mult. De ce m-ai luat de aici? M-ai luat de la un oraș. Bă, m-a tras aici, coaie. Păi eram în oraș, eram pe lângă poliție, pe undeva. Da. Unde ești, Gabi? Du-mă coaie în oraș, du-mă în oraș normal și gata. Trebuie că m-a tras Arminul. Oraș normal, coaie, de parcă e oraș normal. Mersi, te pup. Unde ești? Nu știu nici unde sunt. Vin acum, sunt la poliție acum. La secție? Da, lângă. Unde ești tu? Acum vin cu mașina aia handicapată a ta. Păi stai mă coaie, că eu eram unde eram înainte. La semafor, adică. Ah, vin acum. Polițistul dracu, coaie. Coaie, a intrat un polițist în mine. Păi uite coaie, uite pe poliția aia din alerga înainte. Stai că te Hai văd. după ei, hai să facem Tu ești ăsta? Da, da, hai. Nu-mi place mașina aia. Nu-ți place mașina aia? Stai că vin cu tine, stai așa. Uite ce mașină are flairul ăsta. Stai că vin cu tine, stai că vin cu tine, ho. Stai mă așa, dă-te. E că vine aia, vine aia. Un Tokyo Drift. Coaie, văzut ce-am făcut? Da, vin toți după noi. Hai că mai vine, dacă e. Dă cu spatele și mai bine. Da, tu-i de spate. Hai să intrăm în poliția aia în fața, hai. Dă-i în ăsta, dă-i în ăsta pe motor. Nu dăm în ăștia. Ba da, ba da. Că ăștia sar și fac satisfying gen. Uite-i sus. Sus, stai tare, dă-i. Bună seara, domnule! Unde sunt? Uite. Bă! Mamă, cui și-a murit? Bă, ai murit? Da. Stai că conduc eu. Nu, sunt blocat. Ah, ba nu. O dă mașina pe Bă, ți-ai ID-ul. Bă, dar de ce le-am dat admin? Ce? Unde ești? Aici pe jos. Care e gen... Zi să-mi dea riba și mie. Cine este? Râzi că vine adminul. Cât de prost ești cu aia. Bă, a venit adminul? Nu mai râd. A venit adminul?
Că am făcut engage. Trebuie să vin acum, trebuie să vin acum. Salut băieți. Bă, frate, eram în mașină, eram cu ăsta mașină și nu știu cum căcat avea viteză și m-a aruncat din mașină și a murit. N-am făcut accident. Dar n-am făcut accident. N-avea centura pusă, cred că. Dar nu, n-am Avea filmare. centura pusă și aveam bug-ul ăla gen de încărcarea hărții. N-are filmare, dar e, dacă nu vrei să-i dai, le iau eu în Chiriș, na. Da. Da. Păi da, frate, e un bug ăsta, de ce să-mi dea să mă duc la spital? Da, Păi da, dar nu am făcut accident. Păi da, gen și în viața reală cază. Da, dar trebuie să mai stai acolo ca să-mi dea arriba. Auziși, bă, și în viața reală cază hartă. Auzi. Nu ți se încarcă harta. Caz la de ești Îți dai seama cu aia cazi în old, că nu ți se încarcă în harta. ori, că nu ți se încarcă, nu ți se încarcă ori. Gura voi. Dați-vă mă cu aia. Ia, fă-te aici, că tu știi. Gata. Făcuși? Nu am vrut. Ba da, vă rugăm să aveți răbdare. Ci că dați-vă mă așa. Dați-vă mă. Hai că bag eu mod acum, că uite să mai bag. Păi bagă-ți vere, toamne. Hai că I need no more parties. Uite pe Justinache. Da, mă, pula mea. Hai să-mi dau god mod. Hai, dă-ți god mod. Hai să testăm god mod, da? God mod, probă. Dai god mod. Ma. Ba, Ce sunt mașină e depărtat prea asta? mult de doctor. Hai că iau. Vezi că e aia șmecheră, stai așa. Ani no more body. Mamă. Bă, Hai urcă-te în mașină cu mine. apasă E. Hai că facem accident. Apasă Nu mai E. apăs niciun Ba da, E, te am rog. god mod. Ia uite. Nu, apasă E pe asta. Mușchiul E. Ce e la mușchi? Păi claxon prost. Aaaa. Uite poliție. Mamă. Oh. Dă-i după ei că nu rulează, le fa tichet că nu rulează. Permisiune. Mamă, ce accident. Mamă. Iară muri și coaie. Nu, măricoaie, bine, haide. Sui în mașină. Dar nu are boost Stai să coaie. văd dacă poți să colonezi mașina asta, să văd dacă poți să colonezi mașina asta. Că te bag aici în garaj, că avem treabă de discutat. Dă-te jos. Scuze, tati, că mi-a permis. I need no more parties. Dar cum se numește oare mașina? When I pull up in the... Cum se numește o mașina asta? Nu știu, mă. Am fix așa se numește. Hai, bine. Hai, urcă. Nu știu, mă, o găsești? Nu. N-am cum să dau mască. Ăsta, n-am cum să dau refuel. Hai, condu mai repede, te rog. Ia făcut plinul cu aia. Am 40 Drift mode, HP. ia. Aia e bun. Oh shit. Am drift mode acum la ea, fii atent. Ia uite. This shit. I need no more parties. Dă-te bă la o parte. Vezi că aici e CNN, gen CNN. Aici se vin mașini. Hai să mergem în deșert, o fi cineva? O fi... Coaie, ce-a fost aia? Prefăte și tu că me își revine ușor, me îl doare capul, me se resimte, me accelerează. Fugi, Gabi, fugi, că am dat accelerează, trebuie să rulăm, trebuie să fim faivemiști. Bă, ce mă? Vinde jucării. Da, Ce? da, îți vin gadget pistol. Da. Cu cât? La preț de nimic, Cu două la bețe. 2 bețe, da. Adică 2 bete. Da, mă, 2 milioane. Ce 2 milioane? 2 milioane De de euro. dolari. De dolari. Mamă, frate, zi, vinde sau nu? Da, bă, îți dau Da, gadget, da. că eu am arme și n-am ce face cu ele în ăsta în mașină. Hai, dracu, să-ți dau una, moca. Du-l undeva. Fii atent. Ia uite drifting. Îl învăț un pic de drifting de Du-l undeva ascuns. Coaie, du-l undeva ascuns. Aici, sub pod. Aici, pe stânga. Hai că l-ai dus. Hai că mai vine dacă e.
Aici îmi dați. Da, mă, aici, sub pod. Bine băieți, față la mașină amândoi. Hai, față la mașină, domnul Gabriel, față la mașină, că ne-a prins. Față la Ne-a mașină. prins, gata, ne-a prins. Ne-a prins! Da, nu ne-a prins! Aoleu. Ce o să ne facem acum? Ia, stai să pun mâinile jos, că eu nu ascult de tine, pula mea. Trebuie să faci nimic. Băi, puță, scrie FBI, ce înseamnă FIB? Facebook? Da, pe Ia, măi, Facebook-ul tău, zi, Facebook-ul tău. Hai, mă, Ia, că mă, așa, că așa, fii șmecher, hai. Laudă-te la prietenii tăi, uite, am și pui pe frere ăștia, hai, Da. gata, hai, vezi că n-am... Cu telefonul iPhone 15 și pune pe YouTube. Vă iau buletinul? Ia buletinul, că eu nici n-am. De ce, Dă buletinul, Vere, ia de ce îți trebuie buletinul meu? Îmi trebuie buletinul tău. Pentru Iau ce? buletinul din buzunar. Băi, că vrea să bage pe ăla, pe palii sportive, pe când avea 15. Conduce fără permis. Da, mă, vreau să vă buletinul, vreau să vă A, mă, fără buletinul la Chișinău. Îți iau buletinul și ție. Hai, ia și mie buletinul, ia. Dă-i mă F5, dă-i F5, că nu ți... Dar urcă răsfăr cum asta. Doar ți-l cere, nu ți-l ia. Ce, mă? Nimic, am scris frumos. Hai, descătușează-mă. Hai, te pup, ne auzim de sărbători, da? Bă, Descătușează-mă. Hai, o să mergem. Dacă mai dai o dată, îți sparg Nissanul ăla în cap. Ce copil prost. Hazului, coaie. Păi da, n-avea, că n-am venit. venit. Da, nu coaie ce se ia după noi. N-avea ce se ia după noi, coaie. Ce faci cu aia? Spawnezi mașina? Ce? Ce faci? Spawnezi mașina? Dar ce să fac? Și uite, scoți o pistolul ăsta așa și trag așa one tap, două tap. Bă, când mai facem... Bă, fii atent, Gabi! Stai cu pistolul pe tine, mă duc eu la unul să mă jefuiască, vii și dai tap. Hai. Dar ia-ți, nu știu, ia-ți altă mașină, stai aici. Stai așa să-mi fut ăsta. Mă ascund, zi. Ascunde-te, da. Ascunde-te undeva. Hai că vin eu. Hai, deci. Stai așa, ia, stai. Mă să-l iau pe unul, nu știu, dacă... Întreb dacă vrea să mă jefuiască? Da. Nu, vrea să vii pistol, nu știu ce. Stai așa. Caut. Deci cum stă cu aia în crouch, că nu se stă în crouch pe serverul ăsta. Salut. Hai că... Vezi că mai sunt unii cu mașini spawnete ca noi. Nu e cu aia de la Salut, server. salut băieți, salut. Bă, cumpăr și o jucărie ai, că te văd așa. Eu? Nu, ăsta albastru. N-am nimic, bro, n-am nimic. Bă, auziți, dar vreți să mă jefuiți? Adică voi... Nu. Nu vreți să mă jefuiți cu aia, că n-am arme pe mine, n-am nimic jur, uite, mă dau jos, să moară mama. Da, n-am. Vere, vreau să mă jefuiască cineva, vreau să fac un de la șmecher. Ce? Nu știu cum să vă zic, un montaj de la șmecher, să mă simt așa bine, să fac o experiență de aia, ca și cum m-a jefuit cineva. Să-i bagi la perete. A, ești tâmpit, jur. Am 2 luni, n-am voie cu așa ceva. Na, bine mă, Ai treaba asta. mașină din asta la 2 luni? Găsită pe stradă, Vera. Hai, te pup. Știi să scot dat modul. Nu știu cu aia dacă găsesc. Hai mă că vin eu și după aia mă ascund eu mai repede și după aia vii și tu cu mașina, că mai vin și cu o mașină. Păi vii cu mașina ta? Nu fac cu mașina. Dar vezi cu pistolul ăla, cum ți se vede. Se vede frumos. Dar nu l-ai în inventar, doar l-ai în mână. Nu. Unde ești? Aici, pe stradă. Unde mă? Tu ești ăsta? Da. Și ce facem? Hai să ne jefuiască fraierii. Ăștia doi. Bă, vină cu Gabi, vină cu a. Scoate pistolul de glonț. Te dai jos, glonț, te urci înapoi și fugim, hai. Dai. Peste spawn la voi, că nu te ești. Vezi că vine. Bă, fugi. Bă, ia, lasă-l să vină. Stai că mă duc după colț, Rege, salut. Scuze că stau pe zona ta, scuze. Poți să-ți plătesc taxă ceva? Da. Da, hai că câți bani? 20 de Dă glonț, Gabi, dă glonț acum. Bă, cu aia se trage! Hai că intrăm. Hai că mi-am dat move la weapon ca să mai ia adminul la console, că n-am.
A, de l-am omorât cu aia. Bă, se trage. Ai de pula mea. Bă, trebuie să-l jefuiești cu aia pe ăla. N-aveam cum. Credeam că tu și n-am nimic. Mamă, repară-ți mașina. Păi ba da, mă, poule. Nu poți. Ba da. Dar știi cum l-am luat? Și că, scuze că stau buzonat, dar poți să-ți plătiți taxă? Am auzit. Oricum își dă revive, că e de la Nu, îmbârsit. e mort. E mort. A, da? Da, uite-l jos. Hai, mai du-mă la luat oameni. Mai sunt aici mulți. Mamă, aici sunt mulți, coaie, prea mulți. Bă, sunt prea mulți. Prea mulți? Uite viața mea ce e aici în Și dreapta. ce le facem la ăștia? Hai, dă-te jos de glunț, lui ăla în portocaliu. Hai, Gabi, știu că vrei. Bă, să mă urc pe un balcon. Hai că mă urc aici. Pe poți? No clip. A. A. Mergi și așa. Bă, mă văd ăștia. Te văd? Ia că se trage. Se trage? Bă, vine cu mașina mai în față, Vin. Hai, tragi. Stai că nu mă văd aici. Bifon. Uite cu aia cum stă. Vino cu aia. A murit unul de aici. Te-am Ani no mo pari. Please don't nobody. Una pula pe ma. Dar să nu pui, acolo, în tare. When I pull up in my... Am întoarce-te înapoi cu aia. Am dat peste un Andrei, nici Face tot. că nu s-a întâmplat nimic. Uite că e mort cu aia. Mamă, cu aia, dar nu mai avem suspensii înalte, adică trebuie să o luăm așa. Hai, luăm suburi acum, luăm suburi. Unde erau, mă, ăia? Hai, bă, oprește-te. Dăm două suburi de astea mari. Bă, vezi că vine ceva. Bă, e ăla cu mașina noastră. Ne fură mașina cu aia, hoțul dracu. Unde e sub, uite aici. Ia. Hai, E mersi cineva pe frumos aici? cu aia. E cineva pe aici? Nu e nimeni. Ce mașină era șmecheră? Sub. De la suburi. Nu știu, ia zi-mi nume. Turent Limo, Tailgater, Surge, Diamond, Strainer, Stafford, Scafter, LBV, Romero, Regina. Scafter RFB ăla. Dacă luăm pe astea. Ce? Ăsta e SUV cu aia. E blindată, vezi? Nu, ce mișto arată. Este SUV. Hai să mergem cu asta. Păi nu că vreau cu SUV. Mamă. Ce? Cu aia, astea SUV-uri? Nu sunt cu Hai mă, vină că o luăm pe asta. Nu. Uite cu aia. Vezi că aici era Franklin acasă unde suntem noi. Comportă-te frumos la domnul Franklin. Bă, dar mai e mort ăsta, nu mai e. Bă, Ce mașină. mamă ce SUV mișto. Da, ce coaie. Mai e mort ăla în față, nu mai e. Bă, dar nu sunt mașini astea! Mai e ăsta mort, nu mai e, mă. Sau? Erce Bandito! Ce bandito, ia dă-i. Bă, încă e mort ăla. Nu. Încă e mort ăla acolo. Ia-ți merge bandito. Bă. Bă, că mici pula. Astea-s mașini de pe online, cu aia e smart-ul. Vezi că te vede ăla, boule, dacă mai faci pic. A chemat Admino! Fugi că a chemat Admino. E bine, hai, vină cu a. A chemat Admino, fugi. Hai mă, vină cu a mașină. Păi, eu iau Dacia asta, dar nu merge. Păi, Dă-i cu spate, dă-i cu spate. Mergem pe lângă ei, șmecher, așa. ești băguit rău de totul. Eu? Coai, tu vezi? Nu. Păi tu unde ești? Ia, stai că te văd, ia, stai că te văd. Coai. Time out, ți-ai luat time, Gabi. Da, Tu la ești conexiune. buguit, nu eu. Păi te-am văzut că stăteai numai pe loc. Mi-am luat bani? Mi-am luat time out și eu. Te-a picat serverul înseamnă de la mine. Hai că pică 400 de oameni de la tine. Păi dacă am dat spawn în continuu la mașină. I need no more parties. E și noni normalie. Stai să dau un sticker aici să-l activez pe standby one.
Uite, îi dau asta. Și la bani. Muși, dă-l Dorez. Hai intră pe server. Deci eu bag codul. În timp ce eu bag codul. Ce, bă?